Vă capul de treabă, ce Dumnezeu mai vreți? Da! Ce să fac? Curățenie? Nu, este exact așa cum ai lăsat. Da. Păi dar ce ai, dacă avem copil? Crezi că eu pot să le fac pe toate? Nu, mâncare? Mâncare? Dar ce-o vine măta să ne gătească? Ia și tu o pizza, că și mie mi-e foame. Hai, te Ștefan, mai repede. E pe asta, că nu faci nimic, că și-o dori nu-i pot. Alo, ce faci, mamă, soacră? Auzi, vii și tu să le iau pe Darius la tine, că nu-mi văd capul de treabă. Da? Uite ce să fac. Trăgeam de pe aici, de prin casă. Da, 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 avem sarmale, salată de biof, am făcut ciorbă, ala grec. Da, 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 da. Ți-am făcut desertul tău preferat. Da. În casă e lună și bec. Am terminat acum. Da, da, da. Mai am 2 haine de pus în dulap și gata. Bine, hai, te aștept. Pa, pa.